Salut! Pentru că ai deschis, vreau să te rog un lucru, nu doar să auzi și nu doar să vezi și nu contează ceea ce înveți sau afli de la acest video. Vreau să folosești ceea ce afli prin propria ta testare, prin propria ta experiență practică. Să-i dăm drumul! Am pentru tine 5 secrete pentru a lucra concentrat. Și înainte să ți le spun, mi-aduc aminte povestea la doi șoricei care au căzut într-un bol cu cremă. Primul a început să alerge, a obosit și a murit. Iar al doilea, văzându-l pe prietenul lui că a murit, a alergat și mai repede și mai mult până când a transformat crema în unt și a reușit să iasă din bol și și-a salvat viața. E exact și cu noi la fel. Dacă nu facem un efort de concentrare pe ceea ce vrem să facem în viață, pierdem posibilități, relații, oportunități, parteneriate, business-uri, joburi, pentru că nu ne putem concentra pe un lucru. 1. Mergi în pivniță, du-te într-un loc în care poți sta singur, fără telefon, fără laptop, fără ceea ce te distrage și fă ceea ce ai de făcut. Gândește, creează, inovează, fă din tine, scoate partea din tine, partea aia lăuntrică, unde știi foarte bine că ai resurse. Concentrează-te pe timpul tău, jumătate de oră, o oră, fără copii, fără familie, fără telefon, fără laptop, fără nimic, în care doar tu cu tine stai și creezi. Și îți creezi viața, visele, îți creezi tot ceea ce e mai bun cu viața ta. Am avut un caz acum ceva timp în care era parcă în 2008, mă suna lumea și eram aglomerat, trebuia să termin un proiect până la 1 ianuarie, era până la sfârșit de octombrie și le spuneam, băi, vă rog frumos, lăsați-mă, vă sun eu după. I-am sunat după 1 ianuarie, pentru că mi-a luat 3 luni să termin proiectul și zilnic îmi făceam timp pentru mine ca să termin acel proiect. Dacă le răspundeam lor și stăteam după nevoințele altora, aș fi terminat proiectul undeva în aprilie sau în mai. Deci când te concentrezi pe timpul tău și îți dai ție timp, vei ajunge la niște timpi foarte buni încât să-ți duci proiectul, rezultatul la bun sfârșit să vină mai repede și mai bine. Dacă ții un pic telefonul deoparte, dacă ții un pic distragerile deoparte, când te duci în locul în care tu poți sta singur, oriunde te simți tu bine și poți crea, inova și lucra eficient cu tine, acel timp pentru tine este aur. 2. Pune atenția pe de ce vrei și nu pe ce vrei. Pentru că de ce întărește voința. De ce e o poartă către noi posibilități, oportunități și apare în tine, dacă te întrebi de ce fac un lucru, apare o pasiune, o stare, un sentiment, cum că este combustibilul tău de viață. Dacă o să vezi foarte mulți oameni care fac lucrurile din punct de vedere mecanic și doar cu interes financiar, sunt oameni care fac din pasiune, din interes emoțional. Cu acei oameni du-te și lucrează, pentru că acei oameni, dacă te urci cu ei în autobuz, cu ăia câștigi. Oamenii care fac lucrurile din pasiune sunt oamenii care nu vor renunța niciodată. Chiar dacă vor cădea de 100 de ori și li se va respinge un proiect de 100 de ori, ei tot vor continua cu acei oameni. Sau dacă tu ești acel gen de om, ești ca aurul într-o firmă, ești ca aurul într-o instituție unde dacă regăsești sau că găsești în tine de ce faci ceea ce faci și găsești pasiunea în tine, vai cum ți se schimbă viața, vai ce energie apare, ce fel de combustibil poți genera pentru ceea ce faci și jobul tău, proiectul tău, business-ul tău prinde viață. 3. Dezvoltă solitudinea. Chiar și o oră, chiar și 30 de minute pe zi, chiar și 2 ore dacă poți, du-te undeva și ascultă, nu știu, muzică clasică încet, stai liniștit și pune-ți în ordine gândurile pe o foaie, scrie ce vrei, creează ce vrei, inovează, scrie-ți ideile. Dacă scrii gândurile și ideile tale, să vezi cât de mult te duci în partea lăuntrică și scoți. E o stare pe care puțini oameni o accesează, dar dacă o accesează, din ei iese o operă, iese o artă, iese ceva wow! Și dacă poți crea această unicitate stând sau creând solitudinea, pentru că dacă tu ești în stare să creezi unicitate, dai valoare la tot ceea ce faci. Dacă stai printre oameni și crezi că de acolo îți poți scoate, e greu, pentru că când stai între alții, iei de la alții și preiei de la foarte mulți oameni. Când stai cu tine,
preiei și scoți tot ce e mai bun din tine. 4. Automotivează-te. Dacă reușești să te automotivezi, oricum vrei tu, prin autosugestii, prin vise, prin imaginație voluntară, prin ce vrei tu, dacă o faci, wow, cât de tare este. Sunt două feluri în care te poți automotiva și poți trage de tine. 1. E ceva ce găsești și faci și cumva te împingi pe tine de la spate și aceasta este o voință discontinuă, o zi o faci, 3 nu. Sau găsești ce te atrage sau ce găsești pasiune în ceea ce faci. Și aceasta este voința continuă care te duce la câștig, orice fel de câștig vrei tu. Și sunt două, e atât de simplu, nu știu mai simplu cum să rezum acest punct. Câștigătorii câștigă, pierzătorii pierd și tot timpul câștigătorii și asumă responsabilitatea. Indiferent de oră, de zi, fie că e duminică seară, ei fac ceea ce au de făcut din pasiune. 5. Concentrează-te să oferi înainte să primești. Dacă pui atenție pe ceea ce sau te îndrăgostești de ceea ce faci sau te îndrăgostești de clienții tăi înainte să cumpere, acei clienți îți vor cumpăra. Dacă reușești să dai 200% neștiind că acei clienți îți cumpără și ești zâmbitor, entuziasmat și îți faci jobul și îți vinzi produsul sau serviciul bine înainte ca ei să cumpere, câștigi. Dacă te concentrezi pe acest lucru, să oferi înainte să câștigi. Dacă te concentrezi pe faptul că doar ei vor cumpăra sau nu, ai pierdut. Pune atenție și pune concentrare să oferi înainte să primești. Este un atu pe care toți oamenii mari de succes din lume îl fac. Dacă reușești să te îndrăgostești înainte pe ceea ce faci, fără să ai rezultat, fără să ai efecte, o să vezi că banii vin, rezultatele vin, afacerile vin, oportunitățile vin după. Dacă vrei, sunt 3 tipuri de concentrări pe care, așa la final, ți le dau ca un tips. Oamenii care sunt nemulțumiți se concentrează pe faptul că nu câștigă suficient. Nu am bani suficienți, nu câștig suficient la jobul meu și acest gen de oameni sunt de multe ori auzi că se plâng, că îi acuză sau că ne mulțumesc sau că sunt nemulțumiți. Al doilea gen de oameni care se concentrează pe nevoile ființei lor și a familiei lor, acest gen de oameni doar despre asta vorbesc și doar la acest statut se rezumă. Ei nu văd nevoințele altora sau nevoințele companiei, firmei în care lucrează și nu trag foarte mult pentru firmă. Al treilea tip de oameni care se concentrează pe nevoințele societății sau nevoințele instituții sau firmei în care lucrează, acest gen de oameni tot timpul câștigă mai mult decât toți ceilalți, pentru că văd ansamblu și văd de sus situația. Dacă te numeri printre acest gen de oameni care se concentrează și pe nevoile altora, pe nevoile societății, instituției, firmei sau familiei, cât și a tuturor celor din jur și nu doar pe el însuși, acest gen de oameni tot timpul vor câștiga, indiferent ce vor ei să câștige, vor câștiga mai mult. Fă un exercițiu dacă vrei, du-te în oglindă și uite, ca un simplu fapt de autosugestie sau de automotivare care cu mine funcționează și cu tine funcționează dacă îl testezi și spuneți, nu contează ceea ce fac sau nu contează cum e sau cum va fi, eu tot voi reuși. Dacă îți spui asta în oglindă, tot voi reuși, generezi în tine acea stare, acea pasiune care, wow, cum este. Reține că aceste 5 secrete pentru concentrare sunt greu de făcut, dar odată ce le testezi zilnic, ele devin un ritual, un ritm de viață în care tu dezvolți în tine o nouă stare prin care orice te apuci să faci, orice job ai, vii cu mai multă vitalitate, energie și entuziasm și îți faci treaba neconcentrându-te pe rezultate și concentrându-te pe ceea ce faci să fie bine, că rezultatele vin după. Ultimul lucru pe care ți-l zic: oprește-te să te mai autojudeci, să te mai autocritici negativ, oprește să mai vorbești despre ce gândesc alții, de ce vorbesc alții, de ce te bârfesc alții.
puneți atenția pe ce poți face tu și nu faci. Să-ți fie de bine!